Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți. Domnul să te binecuvinteze și să te păzească în Marea Genesa. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine Marea Genesa. Amin. Domnul să-ți înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea Marea Genesa. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Doamne Dumnezeule care ești în ceruri, îți mulțumim din nou în aceste momente, Doamne, și îți mulțumesc personal pentru această familie care Tu ai rânduit să se nască această fată. Îți mulțumim, Dumnezeule, căci părinții sunt primitori, Doamne, de ceea ce vine de la Tine. De aceea Te rugăm să-i binecuvintezi, Doamne. Te rugăm să-i ajuți ca în viața lor, ca în trăirea lor pe acest pământ, Doamne, să-și pună viața în rânduială cu Tine. Binecuvintează Tu copiilor pe care mă iau. Să aducem și pe această fată, Doamne, și Te rugăm ca această fată să fie o binecuvântare în familia lor. Binecuvintează pe tata fetiței acesteia, Doamne. Binecuvântă și pe mama ei. Doamne, Te rugăm să fii cu dâns și să-i ajuți, Doamne, să-și crească copiii în temere de Tine, Doamne. Îți încredințăm, Doamne Dumnezeule, această fată, îți încredințăm pe mama ei, pe ceilalți copii, pe tatăl ei înaintea Ta și Te rugăm ca Tu să-i binecuvintezi. Amin.